Bun găsit din nou la rubrica despre îngrijirea plantelor. Astăzi grădinărim de acasă, ca de obicei în această perioadă, și vorbim despre două dintre florile vedetă ale perioadei, despre panseluțe și despre părăluțe. Și pentru că trăim vremuri complicate și e mai greu să ajungem noi la flori, e bine, poate să ajungă foarte ușor florile la noi, sunt la un click distanță. Producătorii noștri s-au adaptat la vremurile pe care le trăim și livrează acasă. Mi-am umplut masa de flori, am să le plantez acum în jardinieră. Vedeți, acestea sunt părăluțele sau bănuței. Sunt unele dintre cele mai ușor de îngrijit plante. Până prin iunie tot or să stea atât de frumos înflorite. Nu sunt greu de întreținut, nu sunt pretențioase în privința nici a udărilor, nici a luminii. Vor lumină, dar nu soare direct. Păstrați solul reavăn și or să se simtă foarte bine pe toată perioada primăverii și la începutul verii până la jumătatea verii. Tot o să ne bucurăm de florile lor. Și atenție, sunt flori perene. Deci dacă le-am plantat într-un an, putem să ne bucurăm și în anii care vor urma. În fiecare primăvară înfloresc atât de frumos. Putem să le plantăm desigur și în grădină, dar pentru cei care nu au grădină și stau la bloc, e o alegere minunată pentru un balcon, pentru o terasă sau chiar și pentru pervazul de la bucătărie, unde e lumină, dar nu soare direct. Acum că le-am plantat, mai rămâne doar să le udăm. La fel procedăm și cu panseluțele, și ele atât de divers colorate. Sunt flori care vor de asemenea lumină. Atenție mare când le scoatem din ghivecele în care au fost butășite. Ele, uitați ce sistem radicular au dezvoltat. O să le așezăm cu grijă. Am ales o jardinieră albă pentru că ele sunt închise la culoare și atunci formează un contrast frumos. Le așezăm cu grijă. Udate constant, dar nu foarte mult. Panseluțele ne vor bucura și ele cu flori până la jumătatea verii, tot prin iunie. Ele sunt plante bianuale, le însămânțăm într-un an, înfloresc în anul următor, fără să ne dea foarte mari bătăi de cap. Atât deocamdată. Vă mai spun un lucru: cumpărați flori de la producătorii locali. E o perioadă grea și pentru noi și pentru ei. Împreună, dacă ne ajutăm unii pe alții, trecem mai repede peste perioada aceasta.